Bună, dragilor! Sunt Andra Mihaela și am revenit cu un nou filmuleț, un nou capitol din cartea Puterea ascunsă scrisă de Thomas Troward, capitolul 2, un capitol pe care nu trebuie să-l ratați. Înainte însă de a începe, nu uitați să apăsați butonul de subscribe dacă n-ați făcut-o încă, să dați share și like la final dacă v-a plăcut. Bineînțeles, vă aștept și pe grupul privat de Facebook Îndrăznește să crezi, tehnicile lui Neville Goddard și ale altor mistici. Să începem! Capitolul 2. Perversiunea adevărului. Există o recunoaștere foarte generală care crește pe zi ce trece, din ce în ce mai răspândită, că există un fel de putere ascunsă undeva care este în limitele capacității noastre, într-un fel sau altul, pentru a o folosi. Ideile cu privire la acest subiect sunt extrem de vagi cu generalitatea oamenilor, dar totuși iau o formă din ce în ce mai definită, iar ceea ce pare să ia amploare în generalitatea publicului este recunoașterea puterii de sugestie. Presupun că niciunul dintre noi nu se îndoiește de faptul că există un lucru precum puterea sugestiei și că poate produce într-adevăr rezultate foarte mari și că este prin excelență o putere ascunsă. Ea funcționează din culise, lucrează prin ceea ce știm ca subconștient și, în consecință, activitatea sa nu este imediat recunoscută sau sursa din care provine. Acum există în unele aspecte utilitatea, beneficiul ei, dar în alte aspecte există o sursă de pericol, pentru că o putere de acest fel este evident una care poate fi folosită fie bine, fie rău. În sine este perfect neutră. Totul depinde de scopul pentru care este folosită și de caracterul agentului care o folosește. Această recunoaștere a puterii sugestiei ia în multe cazuri o formă nedorită și vă recomand, în sprijinul acestei observații, numeroase reclame în anumite reviste. Mulți dintre voi trebuie să fi văzut multe exemplare de acest fel, oferindu-se pentru o anumită sumă de bani pentru a vă împiedica să obțineți influență personală, putere mentală, putere de sugestie, așa cum spun reclamele, fără îndoială, în orice scop care ai putea dori. Unele dintre ele chiar intră în detalii suplimentare, spunându-ți felul special de scopuri pentru care poți folosi acest lucru, toate fiind cu siguranță astfel de utilizări pe care nimeni nu ar trebui să încerce să le facă. Prin urmare, această recunoaștere a puterii de sugestie, să spunem chiar ca o simplă putere de a face bani, pentru a lăsa deoparte alte aplicații greșite ale ei, este o trăsătură care pune stăpânire, ca să spunem așa, asupra anumitor secțiuni ale publicului, care nu-și dau seama de o platformă mai înaltă în aceste lucruri. Este deplorabil că ar trebui să fie așa, dar este în natura lucrurilor inevitabil. Aveți o putere care poate fi folosită afirmativ și care poate fi folosită negativ, care poate fi folosită în scopuri mai înalte și poate fi folosită pentru scopuri inferioare. Și în consecință veți găsi un număr de oameni care, de îndată ce vor pune mâna pe ea, se vor gândi imediat numai la scopuri inferioare, nu la cele superioare. În sprijinul a ceea ce spun, deși acest lucru nu este în niciun caz, presupun, intenționat ca o aplicație scăzută, probabil este intenționat ca o aplicație ridicată, dar nu pot spune că sunt de acord cu ea, ci pentru a vă arăta că sunt. Vorbind din fapte reale, vă voi citi o notă pe care am făcut-o în Daily Mail din 10 ianuarie, pe care îndrăznesc să spun că unii dintre voi l-ați văzut. Este un articol intitulat Uciderea prin rugăciune. Iar articolul continuă spunând că o anumită circulară a fost trimisă în diferite spitale
și în alte locuri unde studiul vivisecției merge înainte în acest sens. În această circulară, semnată cu literele MC, scriitorul spune că a auzit accidental de o persoană care avea obiceiul să se roage din când în când pentru moartea unuia dintre cei care lucrau în vivisecții și mai ales cei de frunte, și că întotdeauna bărbatul indicat murea. Asta a auzit întâmplător MC în timpul conversației la o cină la hotel. Apoi, gândindu-se la asta, MC continuă spunând că el sau ea a încercat să se roage ca bărbatul, cel mai probabil să provoace suferință subiecților nevinovați prin experimentele sale, să poată fi îndepărtat, iar consecința a fost că aproximativ 2 săptămâni mai târziu, unul dintre cei mai distinși medici de știință ai noștri a murit. Nu știu cine a fost omul de știință în cauză. Îndrăznesc să spun că unii dintre voi s-ar putea să știți numele. Totuși, asta ne spune Daily Mail și mai spune că societățile antivivisecțiilor au fost unanime în a condamna această circulară și pe bună dreptate. Acum vedeți că expeditorul acelei circulare, oricine ar fi el, a crezut evident că face o treabă foarte bună. Eu însumi nu sunt nici de cum prieten al vivisecției. Nu cred că cineva poate avea o cunoaștere reală a adevărului și să rămână în contact cu acesta, dar cu siguranță am fost de acord cu societățile antivivisecției în a condamna o astfel de circulară. Vedeți că există presupunerea că rugăciunea sau puterea mentală poate fi folosită pentru a îndepărta o persoană din stadiul vieții, iar MC susține că a făcut-o în cazul acestui om de știință. Asta ne aduce în minte o altă paralelă, aproape, aș putea spune, o paralelă istorică, cea a doctorului Anna Kingsford, care a avut loc în urmă cu aproximativ 40 de ani, care a susținut, desigur că era o foarte puternică antivivisecționistă, că prin puterea gândirii ea a provocat moartea lui Claude Bernard, marele om de știință al Franței care s-a ocupat de vivisecție. Cu siguranță, în momentul în care și-a pus forțele, el a murit, dar pe de altă parte s-a remarcat că tocmai de la acea dată a început propria ei despărțire și nu a încetat până când ea însăși nu a trecut în lumea cealaltă. Deci, vedeți că aceste acțiuni sunt probabil menite să revină expeditorului, chiar dacă au succes. Acum, în aceste două cazuri, obiectul suprem nu era unul de jos, ci unul care trebuia să fie în beneficiul umanității și al creației mute. Dar asta nu justifică mijloacele. Maxima "scopul justifică mijloacele" este cea mai mare perversiune a adevărului și cu atât mai mult dacă această putere ascunsă, puterea sugestiei, este folosită pentru a vătăma pe cineva dintr-un motiv mai personal decât în aceste cazuri pe care le-am citat. Cu cât motivul este mai scăzut, cu atât acțiunea devine mai scăzută și a presupune că, deoarece sunt folosite mijloace mentale, ele fac orice diferență în natura actului, este o greșeală foarte mare. A fost uneori datoria mea dureroasă să condamn oamenii la moarte pentru crimă și, prin urmare, susțin că am o cunoaștere foarte corectă a ceea ce diferențiază crima de acele cazuri în care este luată viața și care nu echivalează cu crimă. Și vorbind din experiența juridică de mulți ani și din judecarea unui număr mare de cauze care au implicat întrebarea dacă pedeapsa cu moartea ar trebui să fie adoptată sau nu, nu ezit să spun că a ucide prin mijloace mentale este exact la fel și se consideră la fel de crimă ca atunci când ucizi cu o travă sau cu un pumnal. Vorbind din punct de vedere judiciar, nu ar trebui să ezit în a spânzura pe cineva care a comis crima prin sugestie mentală. Crima psihologică, amintiți-vă,
este la fel de crimă. Posibil este o crimă mai profund colorată din cauza cunoștințelor mai mari care trebuie să vină împreună cu ea. Eu spun că criminalul psihologic este mai rău decât criminalul obișnuit. Una dintre învățăturile maestrului este chiar în acest punct. Am să mă refer ție aici la miracolul smochinului. Știi că și-a arătat puterea de a ucide nu o persoană, nici măcar un animal, ci un copac. Iar când ucenicii i-au zis, vezi cum s-a ofilit acest copac pe care l-ai blestemat, el a răspuns, ei bine, tu poți să faci exact același lucru și spune mai departe, nimic nu-ți va fi cu neputință. Prin urmare, dacă poți ucide smochini, poți ucide oameni, dar iartă dacă ai ceva împotriva vreunuia, pentru ca Tatăl Ceresc să te ierte. El spune de fapt, acum ai văzut că această putere ascunsă poate fi folosită pentru distrugerea vieții. Pe riscul tău folosește-o altfel decât ca putere divină. Folosește-o cu rugăciune către Dumnezeu și cu iertarea tuturor față de care ai vreun fel de ranchiună, iar dacă folosirea ei este întotdeauna prefațată în acest fel, conform instrucțiunilor maestrului, atunci nimeni nu o poate folosi nici pentru a răni pe altul în minte, trup sau spirit. Poate că unii dintre voi ar fi înclinați să zâmbească dacă folosesc cuvântul vrăjitorie, dar în prezent, sub un nume sau altul, științific sau semi-științific, nu este altceva decât vrăjitoria din lumea veche care încearcă să-și găsească drum printre noi ca putere ascunsă. Vrăjitoria este folosirea inversată a puterii spirituale. Aceasta este definiția și vorbesc în funcție de autoritate. Vă trimit la Biblie, unde veți găsi că vrăjitoria ocupă un loc proeminent în lista acelor lucruri care se exclud din Ierusalimul Ceresc. Ierusalimul Ceresc nefiind un oraș sau un oraș în acel loc, ci starea desăvârșită a omului. Prin urmare, folosește vrăjitoria și nu poți ajunge la acea stare cerească. Tocmai din acest motiv găsim în Apocalipsă acea minunată descriere a două femei simbolice. Ele reprezintă două moduri ale sufletului individual. Bineînțeles că merg mai departe, indică lucruri naționale, evoluția rasei și așa mai departe. De ce? Pentru că toate mișcările naționale, toate evoluțiile rasiale își au rădăcina în dezvoltarea individului. O națiune sau o rasă este doar o colecție de indivizi și, prin urmare, dacă un principiu se răspândește odată de la un individ la altul, se răspândește la națiune, se răspândește la rasă. Deci, așadar, aceste două femei simbolice reprezintă în primul rând două moduri de suflet, două moduri de gândire. Cunoști perfect descrierea celor două femei. Una, femeia îmbrăcată cu soare, stând cu luna sub picioare și cu o diademă de stele în jurul capului, cealaltă, așezată pe un tron pământesc, ținând o cupă de aur, iar paharul este plin de urăciuni. Acestea sunt cele două femei și știm că una dintre ele este numită în scriptură Babilon și știm care este aceasta. Unul dintre semnele acestei femei, ține cont că înseamnă clasa individualității, este semnul vrăjitoriei, semnul utilizării inversate a puterilor spirituale și mentale. Dar care este finalul ei? Sfârșitul este că acest Babilon devine locuința diavolilor. Cala, sau, după cum spune originalul grecesc, închisoarea răului, un spirit necurat, cușca oricărei păsări necurate. Asta este dezvoltarea care are loc la fiecare individ care își propune să folosească greșit această putere mentală. Folosirea greșită poate avea un început foarte mic,
Poate fi așa cum este predat într-o anumită școală, despre care mi se spune că există la Londra, unde vânzătorii sunt instruiți în utilizarea energiei magnetice pentru a amăgi sau a constrânge cumpărătorii neștiutori să intre și să cumpere ceea ce nu vor. Mi se spune că există o astfel de școală. Nu pot să vă citez autoritatea mea. Este o chestiune neînsemnată. Intru într-un magazin și cheltuiesc 2-3 șilingi cumpărând ceva ce, când ajung acasă, mi se pare absolut inutil și spun: cum în numele norocului am ajuns să cumpăr gunoaiele astea? Ei bine, trebuie să fi fost hipnotizat. Nu face mare diferență pentru mine, dar face o mare diferență pentru tânărul sau tânăra care m-a hipnotizat, pentru că este primul pas pe calea descendentă. S-ar putea să fie doar o chestiune de 6 penny, dar duce pas cu pas și, dacă nu este retras acel drum, sfârșitul final este cel al Babilonului. De aceea, spune Sfântul Ioan, am auzit un glas din ceruri care spunea: ieșiți, poporul meu, din ea, și aceasta este din Babilon. Ieșiți, poporul meu, din ea, adică din acest mod invers de folosire a puterii spirituale. Ieșiți, poporul meu, din ea, ca să nu fiți părtași la păcatele ei și să nu primiți ciuma ei. Prin urmare, împotriva acestei utilizări inversate a puterii ascunse, îi avertizez pe fiecare, din prima zi când încep, să realizeze că există o putere mentală sau spirituală care poate fi exercitată asupra altor persoane. Oare din acest motiv trebuie să mergem continuu în teroarea de a suferi de magnetism rău intenționat, temându-ne că vreun inamic de aici sau vreun inamic de acolo se îndreaptă asupra acestei puteri ascunse împotriva noastră? Dacă da, ar trebui să ne trezim în continuu. Nu cred că există cel mai mic motiv pentru care să mergem cu frică în acest fel. Pentru început, sunt relativ puțini cei care cunosc suficient de bine legea sugestiei pentru a o folosi fie afirmativ, fie negativ, iar dintre cei care o cunosc suficient pentru a o folosi, sunt convins că majoritatea ar dori să o folosească doar în toată bunătatea și în beneficiul persoanei în cauză. Sunt sigur că aceasta este atitudinea a 90 sau aș putea spune 99 a oamenilor care își doresc să folosească puterea sugestiei. Ei doresc să facă bine și consideră că folosirea puterii mentale este un mijloc suplimentar de a face bine. Dar la urma urmei, natura umană este natura umană și rămâne o mică minoritate care este atât capabilă cât și dispusă să folosească această putere ascunsă în mod vătămător pentru propriile lor scopuri. Acum, cum să ne descurcăm cu această minoritate? Răspunsul este simplu. Doar vedeți în adevărata lor lumină. Vedeți așa cum sunt cu adevărat, adică persoane care nu cunosc adevărata putere spirituală. Ei cred că o au și nu o au. Asta este. Vedeți în adevărata lor lumină și puterea lor va cădea de la ei. Puterea reală și ultimă este cea a afirmativului. Negativul este destructiv, afirmativul este constructiv. Deci această utilizare negativă a puterii ascunse urmează să fie distrusă prin folosirea puterii afirmative, constructive. Afirmativul distruge negativul întotdeauna, într-un fel, și asta nu atacându-l, nu alergând spre el ca un taur într-un magazin de porțelan, ci prin construirea vieții. Este întotdeauna o putere de construire. Construiește, construiește, construiește viață și mai multă viață, iar atunci când acea viață apare, negativul necesității se stinge. Poziția finală afirmativă este aceea a uniunii conștiente cu sursa vieții. Realizați acest lucru și nu trebuie să vă faceți probleme
cu nicio acțiune a negativului. Căutați uniunea conștientă cu cauza finală, prima, aceea care este punctul de plecare al tuturor lucrurilor, fie în univers, fie în voi înșivă ca individ. Acel punct de plecare este întotdeauna prezent. Este același ieri, azi și pentru totdeauna, iar tu ești lumea și universul în miniatură și este mereu acolo lucrând în tine dacă îl vei recunoaște. Amintește-ți reciprocitatea dintre tine și această putere cu adevărat ascunsă. Puterea sugestiei este o putere ascunsă, dar puterea care creează toate lucrurile este puterea ascunsă care se află în spatele tuturor lucrurilor. Acum, realizați că este în voi și nu mai aveți nevoie de probleme legate de negativ. Aceasta este învățătura Bibliei despre Hristos. Și acea învățătură este să aducă această uniune personală conștientă cu spiritul atot creator divin ca o putere vie, prezentă, care trebuie folosită zi de zi. Biblia ne spune că există un asemenea lucru precum misterul fără de legii, adică misterul puterii spirituale folosită invers, folosită din punct de vedere diabolic. Iar când Biblia vorbește despre misterul fără de legii, înseamnă ceea ce spune. Ne spune că există puteri și principate în lumea invizibilă care folosesc exact aceleași metode la o scară enormă. Pentru că, amintiți-vă un lucru, nu există niciodată o abatere în nicio parte a universului de la statul universal de drept. Ceea ce este legea pe pământ este legea în rai. Legea în iad, legea în invizibil și legea în vizibil, care nu se modifică niciodată. Ceea ce se face prin orice putere spirituală, fie că este o putere spirituală a răului sau a binelui, se face prin constituția mentală pe care o ai. Nici o putere nu schimbă legea propriei tale minți, dar o putere care cunoaște legea minții tale o poate folosi. Prin urmare, este atât de esențial încât să cunoașteți legea propriei minți și să vă dați seama de capacitatea ei continuă de sugestie. Așa fiind, cel mai mare lucru este să obțineți un standard pentru sugestie fundamentală, neschimbată și suficientă, la care să vă puteți adresa întotdeauna și care este imprimată automat în subconștientul vostru atât de profund, încât nicio contrasugestie nu-i poate lua locul. Și aceasta este taina lui Hristos, Fiul lui Dumnezeu. De aceea ni se spune despre taina lui Hristos, taina Evlaviei în opoziție cu taina fără de legii. Se datorează faptului că atât misterul divinului, cât și misterul diabolicului caută să lucreze prin tine și pot lucra prin tine doar prin legea propriei tale constituții mentale, adică prin legea subconștientului care acționează și reacționând asupra minții tale conștiente și asupra corpului tău și așadar asupra circumstanțelor tale. Misterul lui Hristos nu este o simplă ficțiune ecleziastică. Oamenii l-au distorsionat și au făcut din asta o neclaritate, încercând să explice ceea ce la vremea aceea și în acele zile nu era cunoscut în mod corespunzător, încercând să explice ceea ce nu știau. Pentru că ceea ce se știe în mod obișnuit cu privire la legile minții era necunoscut atunci. Dar cum a venit această lumină, începem să vedem că învățătura Bibliei cu privire la Hristos are un înțeles mare și profund și tocmai din acest motiv Sfântul Pavel le-a spus corintenilor: copilașii mei, pentru care iară simt durerile nașterii până ce va lua Hristos chip în voi. De aceea, el vorbește despre Hristos în voi, nădejdea slavei, adică despre concepția lui Hristos, despre realizarea principiului lui Hristos, așa cum este prezentat în persoana lui Hristos,
vă aduce în contact cu elementul personal din spiritul universal, spiritul divin creator, primul în mișcare al universului. Apoi, vedeți că realizând acest lucru ca fapt fundamental, este în mod continuu imprimat subconștientului vostru, chiar și atunci când nu vă gândiți la asta, pentru că aceasta este acțiunea minții subconștiente de a accepta, a raționa și a argumenta în propriul mod deductiv asupra lucrurilor la care nu vă gândiți în mod conștient momentan. Prin urmare, este faptul că realizarea acelei mari promisiuni de mântuire, care este coloana vertebrală a Bibliei de la primul capitol al Genezei până la ultimul capitol al Revelației, este conform unei legi științifice. Nu este o afacere hocus-pocus, nu este un lucru care a fost aranjat astfel și ar fi putut la fel de bine să fie aranjat în altul. Nu este așa pentru că o autoritate arbitrară a comandat-o, iar autoritatea ar fi putut la fel de bine să o comande în alt mod. Nu, este așa pentru că cu cât îl examinezi mai mult, cu atât vei descoperi că este absolut științific. Se bazează pe constituția naturală a minții umane. Și prin urmare este acel Hristos, așa cum este prezentat în Biblie, fie în simbolistica Vechiului Testament, fie în personalitatea Noului Testament. Este împlinirea legii, în sensul specializării în cel mai înalt grad a ceea ce este comun întregii omeniri. Pe măsură ce realizăm acest lucru din ce în ce mai mult și îl specializăm din ce în ce mai mult, așa ne vom ridica la relații sexuale din ce în ce mai înalte și la o conștiință din ce în ce mai mare a identității reciproce, a vieții reciproce, cu puterea universală care ne va ridica deasupra oricărei posibilități de a fi atinși de orice fel de sugestie rău intenționată. Dacă cineva ar fi, deci, atât de nedorit față de noi și atât de lamentabil de ignorant în ceea ce privește adevărul spiritual însuși, încât să caute să exercite puterea de sugestie răutăcioasă împotriva noastră, am milă de persoana care încearcă să o facă. Nu va scoate nimic din asta, pentru că trage cu mazăre dintr-un trăgător de mazăre împotriva unui vas de război îmbrăcat cu fier. Asta înseamnă, dar pentru el însuși înseamnă ceva mai mult. Este o zicală adevărată că blestemele se întorc acasă la adăpost. Cred că dacă studiem aceste lucruri și considerăm că există un motiv pentru ele, nu trebuie să ne alarmăm câtuși de puțin de sugestia negativă sau de magnetismul rău intenționat de a fi puși sub puterea altor minți, de a fi depășiți într-un fel, de a fi făcut din proprietatea noastră, de a fi rănit în sănătatea noastră sau de a fi rănit în circumstanțele noastre și așa mai departe. Bineînțeles, dacă te deschizi la așa ceva, vei obține acel lucru. Bateți și vi se va deschide. De aceea Scriptura spune: cel ce rupe un gard, un șarpe îl va mușca. Acesta este șarpele despre care unii dintre noi știm ceva. Acesta este vechiul nostru dușman, Nahash. Unii dintre voi, în orice caz, sunteți suficient de pregătiți în științele interioare pentru a-l cunoaște pe șarpele Nahash. Dărâmați gardul, adică controlul conștient al propriei minți și mai ales gardul iubirii și înțelepciunii divine cu care Dumnezeu însuși vă va înconjura în personalitatea Fiului Său. Distrugeți acest gard viu și bineînțeles că Nahash intră. Dar dacă vă păstrați gardul viu și vă amintiți că vechea tradiție ebraică a vorbit întotdeauna despre legea divină ca fiind gardul viu, dacă vă păstrați gardul neîntrerupt, nimic nu poate intra decât pe ușă. Hristos a spus: eu sunt ușa, dacă va intra cineva prin mine, va fi mântuit. Am vorbit despre cele două mari taine, taina Evlaviei și taina fără de legii, taina lui Hristos și taina lui Antihristos. Acum
Nu este necesar să înțelegeți aceste mistere pe deplin pentru a ajunge în poziția corectă. Dacă ar fi necesar să înțelegem pe deplin aceste mistere, fie pentru a ne îndepărta de o persoană sau alta, fie pentru a intra în cealaltă, cred că toți am avea o șansă neobișnuit de proastă. Nu putem atinge decât marginea acestor lucruri, dar putem realiza principiul afirmativului și principiul negativului, care le stau la baza ambelor. Unul este misterul luminii, celălalt este misterul întunericului. Nu spun să nu studiați aceste mistere, ele sunt exact ceea ce ar trebui să studiem, dar să nu credeți că rămâneți într-o stare de pericol până când nu înțelegeți complet misterul. Nici un pic. Puteți ajunge pe partea dreaptă fără să înțelegeți totul, exact așa cum călătoriți pe o cale ferată, fără să înțelegeți mecanismul motorului care vă duce înspre direcția corectă. Deci avem aceste două mistere, cel al luminii și cel al întunericului, și prin urmare, ceea ce trebuie să facem este să ne exercităm voința de a primi misterul luminii, iar apoi aceasta se va face un centru în propriile noastre inimi și ființe și veți deveni conștienți de acel centru. Indiferent dacă îl înțelegi sau nu, vei deveni conștient de el. Și apoi din acel centru de lumină din tine, poți începe totul în viața ta, fie că este spirituală sau temporală. Nu trebuie să te întorci mai departe. Nu trebuie să analizezi de ce și pentru ce aceste lucruri se întâmplă pentru a obține punctul de plecare. S-ar putea să te intereseze după aceea, s-ar putea să te întărească după aceea, dar pentru un punct de plecare practic trebuie să realizezi prezența divină în tine, care este Fiul lui Dumnezeu manifestat în tine, adică principiul divin al personalității care vorbește în tine. Așadar, după ce ți-ai dat seama că este centrul tău, porți cu tine puterea afirmativă atot originară prin tot ceea ce faci și tot ceea ce ești. Zi și noapte va fi acolo, te va proteja, te va ghida, te va ajuta. Iar când vrei să faci asta, poți apela în mod conștient la ea și îți va oferi asistență. Iar pentru că iei asta ca punct de plecare, se va manifesta în toate condițiile tale. Pentru că, amintește-ți, este o lege foarte simplă a logicii că orice vei începe se va manifesta pe tot parcursul secvenței care provine din ea. Dacă începi cu culoarea roșie, poți face tot felul de modificări și poți scoate în evidență portocaliul, violetul și maroul, dar baza roșie se va arăta de la sine în jos pe scara culorii, așa că dacă încep cu o bază de albastru, albastrul se va arăta pe scara diferitelor culori. Prin urmare, dacă pornești cu baza afirmativă, singurul punct de plecare al spiritului divin, nu ducându-l mai jos în râu, ci mergând la capul fântânii, acel principiu afirmativ al vieții va curge peste tot, arătându-și propria calitate chiar în vârfurile degetelor tale și dincolo de asta în toate circumstanțele tale. Pentru ca prezența divină să fie în continuu cu voi, nu ca o consecință a aderării la această biserică sau aceea, urmând această idee sau acel profesor, ci pentru că cunoașteți adevărul pentru voi înșivă și l-ați realizat ca o experiență vie, reală, în propria voastră minte și în propria voastră inimă. Și de aceea este că această recunoaștere personală a iubirii și înțelepciunii și puterii divine este ceea ce Sfântul Pavel numește Hristos în tine, nădejdea slavei. Fiecare om care recunoaște acest lucru este unul care răspunde într-adevăr la descrierea biblică a unui adevărat izraelit. Acest cuvânt izraelit din Biblie este un cuvânt foarte profund simbolic și are o cantitate imensă de semnificație în el. Așadar,
obțineți această recunoaștere ca fapt real că fiecare dintre voi este într-adevăr un izraelit? Și dacă da, atunci fiți perfect fericiți cu afirmația veșnică care este la fel de adevărată acum ca și în ziua în care a fost rostită. Nu există nicio ghicire sau descântec împotriva lui Israel. Dragilor, acesta a fost al 2-lea capitol intitulat Perversiunea adevărului. Vă aștept la al 3-lea capitol intitulat Eu sunt. Haideți să vedem ce spune și Thomas Troward despre importanța acestor două cuvinte. Vă aștept până data viitoare să avem cu toții pace în suflet.